Bună ziua tuturor! Vă salutăm, e joi! Salut, Marius! Ne aflăm în perioada în care lumea deja începe să se pregătească pentru cursele mai lungi. Apropo, Marius, noi am avut o cursă mai scurtă, dar doar pentru tine. Mai scurtă, dar mai lungă, da. Dificilă, cu vânt din lateral. Da. Cum ți-ai pregătit porumbeii? Cum au venit? Porumbeii au venit foarte bine. Sunt una peste alta mulțumit, ca să zic așa. Am mai încălcat și în ierarhia clasamentului. La echipă e foarte interesant că în toate cele patru etape, în tot urcat, și am reușit locul 3 pe club la crescător. Am început cu locul 7, ținând cont de faptul că avem porumbei de viteză. Este un lucru bun. Dar etapa a fost grea. Știi și tu că s-o lăsat cu pierderi destul de mari pentru anumiți colegi. E un pic complicat când intri la prima etapă de demifond și prinzi așa un șut. Pentru că porumbeii au fost foarte obosiți și trebuie să te pricepi foarte bine ca să-i recuperezi. Dar e un arco așa. Da, trebuie să fii foarte atent la porumbei. De-aia nu sunt eu foarte, foarte de acord cu antrenarea porumbeilor cu mașina foarte des. Cine o face treaba lor, unii au succes mai mare, alții nu l-au deloc. Trebuie să vezi un pic porumbei. De exemplu, duminică nu am lăsat afară când nu-i luați din principiu și nu am lăsat nici luni. Pentru că tu știi, dar cei care mă urmăresc poate nu știu toți. Porumbeii au venit până la 3-4 după amiază, cel puțin porumbeii mei. Ceea ce înseamnă că un zbor a fost cam ca și un fond. Și, cum să spun, luni dimineața i-am văzut că nu sunt recuperați cum trebuie și am mai ținut o zi. I-am lăsat doar luni seara la o mișcare, la liber, cât vor ei. Dar lucrurile astea se resimt, adică se resimt ca organismul porumbeilor. Și marți dimineața am încercat și mi-am ținut un pic la zbor forțat, peste 40 de minute, când au coborât porumbeii, erau tare, tare obosiți. Imediat am sunat-o pe Sara, în Portugalia, pe Pedro, bă, ce să fac, ce să le mai fac. Și ei mi-au recomandat să dau electrolit cam toată săptămâna, să reechilibrez echilibrul hidrostatic și așa mai departe. Am început ieri și cu Blitzform și astăzi mi-am dat și un mic tratament. Porumbeii sunt spre bine, deci mergem la următoarea etapă, dar recomand tuturor colegilor să fie foarte, foarte atenți la recuperare după genul ăsta de etape. Pentru că astea poate să termine un sezon întreg. Dacă nu recuperezi bine porumbeii, mai departe devine complicat, mai ales că acum ne apropiem de cursele lungi. Da, vorbim de cursele lungi. Chiar asta aș vrea să fie subiectul principal. Să vedem cum pregătim în mod corect porumbeii pentru cursele lungi. Fond maraton. O întrebare foarte grea. Câteodată iese, câteodată nu. Mulțumesc la Dumnezeu că anul trecut mi-a ieșit destul de bine. Sper să iasă și anul ăsta. Și etapa trecută să nu lase multe urme. Foarte, foarte important de știut că odată cu creșterea distanțelor, porumbeii consumă foarte mult din rezervele care le au. În primele 15 minute de zbor, porumbeii consumă glicogen. După care trec parte din arterea de grăsim, pe grăsim, și după care când termină rezervele de grăsim, încep să-și ardă masă musculară. De asta porumbeii, când vin de la curse, mai ales la cursele lungi și grele de maraton, dar și de fond, mai ales aici cu Pusta Maghiară și cu colegii din Ardeal, care au etape mai dificile, vin porumbeii piele și os. Pentru că și-au ars, inclusiv masa, și-au consumat masa musculară ca să aibă benzină cu ce să tragă. Atunci este clar că trebuie să asigurăm grăsimi porumbeilor suficiente ca să aibă combustibil, să aibă resurse. Am văzut într-un film al lui Jim Jenner, americanul Jim Jenner, un tip din Germania care calcula grăsimile necesare pe sute de kilometri. Drept să spun că n-am înțeles, am văzut de o trei ori filmul și tot n-am înțeles exact cum calcula și cum ar putea utiliza treaba asta, dar probabil lui ieșea, era un crescător foarte bun, adică
lui Paul Căieșa, să nu fie, zicea, să nu fie avionul nici ca avioane, știi? Da. Nu plași mai mult combustibil decât ca mai nevoie plus un 10% ca să nu fie foarte greu să plimbi numai benzina cu tine. Nu știu dacă putem calcula exact treaba asta și eu nu prea bat capul cu chestiunea asta, dar cert este că trebuie să asigurăm polumelor carbohidrați și grăsim din mâncare primul ultimele 3-4 zile la fond și la maraton, eu mă duc chiar spre 5 zile, primesc o mâncare foarte bună, dublată de o mâncare energie, mai folosesc rețetele lui Hugo Kip, dublată de energie și dublată de alune. Eu dau foarte multe alune porumbeilor. Și cu un alt fel de gen de pregătire, am văzut că porumbeii fac față cu brio. Acum, când ai șansă și ai prins conjunctura potrivită, câștigi concursul, când nu, te bucur măcar că vin, că nu se pierd, că ai porumbei în clasament, că sunt multe aspecte ale jocului. Contează, ca să lămurim un lucru, ca să câștigi un concurs, contează foarte mult ce faci tu, ce porumbei, ce crescătorie, ce faci, cum te pregătești, dar contează ce fac și ceilalți. Da. Adică dacă ai numai Messi și Cristiano Ronaldo în teren, competiția e mega ridicată și toată lumea se pregătește la maxim, șansele tale scad. Dacă ai o competiție mai scăzută și doar tu ești Cristiano Ronaldo acolo, șansele să fii mereu de față sunt mai mari. Deci toate lucrurile astea influențează rezultatul. Dar una păstrat, toată să ne bucurăm de pasiunea asta. Uite, am ajuns la 5-a etapă. După etapă 200 la jumatea sezonului. Ajungem la maratoane. Repede 3 gloanțe și ne pregătim de premieră. Exact. Trece un nou sezon. Da. Și tu nu joci maraton, doar fondul și maraton. Tu bagi săptămână de săptămână. Asta joc femeie și îmi place să le joc săptămână de săptămână. Să trag de ele, cum se spune. Acum când ajungem la maraton, aici o discuție un pic, că noi avem etape de 370-380. Trebuie să fii foarte atent dacă angajezi sau nu porumbei, dar femeile nu ne poți ține 300 de acasă. Da, trebuie să fim atenți la vreme. Marea problemă este că porumbelul vine de la o etapă de, nu știu cât avem, Nuremberg, prima etapă, de exemplu, 850 de kilometri. Și următoarea săptămână ar trebui să mergem la 370. Următoarea săptămână, înainte de maraton, avem iar 370. Una din astea trebuie jucată, dar minimul. Ideal ar fi să avem un Nuremberg ușor, da, să vină porumbeii, lunea să-i simți recuperați, marțea, un scurt antrenament cu întâlnire cu masculii, în cazul meu, că asta fac, și 370 și standard. Dar e foarte greu. Să faci asta chiar e foarte greu. Idealul, din punctul meu de vedere, este să joc următorul de fond, să las unul afară, înainte de îmbarcare de marți, mai ales că zburăm sâmbătă și îmbarcă marți, standard-ul și hranice, la noi 950 și 800. Și mai e și Liejul de 1300, de acolo e numai da, asta mai zic. Super grea. Noi avem și un extrem. Avem un mega extrem. Și atunci, dar îmi place să joc porumbeii. Majoritatea porumbeilor care am avut și pe podium la maraton, au zburat și anul trecut 11-12 etape. Minim. De exemplu, femeia care mi-a venit a treia de la Berlin și care a fost locul 1 Gold 2020 pe Bihor, este și locul 3 azi național. Da. Femeia de pe locul 2 județean azi național, o femeie de la Mielul Sărac, o femeie foarte bună, n-a mers la Berlin pentru că m-am fedat cu năpârlitul. Și-a făcut 11 clasări. Deci, dacă ar fi venit de la Berlin, să zicem, făcea 12 clasare. De asta îmi place jocul cu femelele, că se recuperează mai ușor. Ok. În teorie știm cum să pregătim. Avem și programele pe site puse pentru cursele săptămânale, pentru cursele de fond maraton de 2-3 săptămâni. Dar totuși ar trebui explicat, dacă poți, să spui ce folosești și cum anume folosești tu produsele. Avem aici, de exemplu, Healthy Oil-ul, un amestec de 9 uleiuri. Da. Să detaliezi tu, ca lumea să înțeleagă exact. Avem pe site programe de la câteva firme.
foarte bune toate, nu există program rău. Când vă uitați la programe, trebuie să vă uitați și la porumbei. Atenție! Deci, trebuie să ne uităm foarte mult porumbei ce își doresc, ce mănâncă, ce boabe mănâncă mai mult. Nu-i matematică. Și am spus aici de favoriți, care sunt porumbei de top, să fim atenți dacă consumă semințe mici, să suplimentăm sau dacă le aleg pe unele. Exact. Asta deci ai ducat și un pont foarte bun. Da, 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 da. Deci, eu am învățat de la Horvat Karole din Ungaria și nu am timp suficient să aprec tot ce știu și de la el și de la alții, să urmărești foarte atent porumbei. Eu de-aia și zbor porumbei puțin. Pentru că dacă te uiți la ei, vei vedea că într-o zi ei vor să mănânce mai mult porumb sau mai multă mazăre sau mai multă contează. În altă zi încep să-ți caute boabele mici. În ziua respectivă trebuie să fii pregătit să suplimentezi cu ceea ce caută ei. Să-i pui în valoare. Adică să da. Cum faci asta, ori mai pui din același sortiment și își aleg ce le place și restul scoți afară. Sau ești pregătit cu niște semințe mici, cu niște porumb, aici e mare, ce șofrănel, da. Cânepă, așa mai departe, și le mai arunci exact ceea ce își doresc. Cu asta faci o recuperare foarte bună, pentru că noi credem că știm, da, domnule, e porumbelul, trebuie să-i dai, nu știu ce le dau, o super dietă. Da, dar poate are chef și un pic de porumb. Da. Poate nu. Știi ce zic? Despre aceste două produse sunt combinația mea de favorită de pregătirea porumbeilor de 3 ani de zile încoace. Și, de exemplu, azi dimineață am pus pe boabe healthy oil cu fly power. O masă pentru etapa de mâine de 370 de km. Pentru etapa de fond vom baca joi, iar porumbeii vor primi luni, marți și miercuri, da, bine zic. Luni, marți și miercuri, câte o masă, masa de seară sau masa de dimineață, la alegere, dar prefer masa de dimineață și îți explic după aia și de ce. 3 zile la rând, acest amestec pe mâncare concurs cu supliment de mâncare energie. Aici vorbim de un amestec de 9 uleiuri, care are cam 80% ulei de armurariu. Cu toții știm efectele benefice ale armurariului asupra ficatului. În primul, o dată, după care e foarte bogat în omega-3, omega-6 și în grăsimi, exact ce ne trebuie pentru cursele de tipul ăsta. Și foarte important, uleiul de armurariu este un emulsificator. Asta ce înseamnă? Înseamnă că ajută la diluarea celorlalte uleiuri și ficatul le absoarbe mai ușor decât în mod normal. De fapt, cum să spun, armurariu, tocmai asta face la ficat. Deci, domnule, e un produs bun pentru ficat. Ceai de armurariu, armurariu, semințe, toate cele și pentru oameni. Ajută ficatul să poată să prelucreze ceea ce îi dă. Iar Fly Power, din punctul meu de vedere, este cel mai complex produs care există la momentul ăsta pe piață. El conține carbohidrați, de care avem mare nevoie, conține probiotice, conține niște substanțe care ajută foarte mult la articulații. MSM. Conține MSM care e antiinflamator, dar are niște substanțe înăuntru care ajută articulațiile. Deci nu doar masa musculară, pentru că tu când porumbelul, când dă din aripă sau faci un exercițiu sau un scandeberg sau așa, îți forțești articulațiile în același timp. Are beta-glucan, care e un imunomodulator. Crește așa, are probiotic, exact cum am zis, și are propolis ca și un antibiotic natural. Deci, Irina Bunescu s-a întrecut pe sine când a făcut acest produs și este și produsul favorit a prietenului și a partenerului meu, Pedro Simão. În același timp, dau Blissform, am dat și ieri, am dat și azi, și în aceste 3 zile în apă voi avea Blissform pentru pregătire. Un produs iar foarte bun. De ce dau dimineața? Exact. Am zis că spun. Da. Dimineața dau la porumbei la rație. 15 grame pe porumbel maxim. Și porumbeii nu sunt foarte încântați, mai ales de healthy oil, când ei nu miroase bine, nici nu... nici nu are un gust extraordinar. Și seara le dau mâncare la discreție.
Și atunci ei mănâncă dimineața o anumită cantitate mai puțină, dar seara au timp să-și recupereze ceea ce au nevoie din mâncare curată. Eu așa fac pregătirea și de cele mai multe ori îmi iese. Să zic așa. Noi am pregătit săptămâna asta, cu un mare succes, un pachet de 3 produse de recuperare. Săptămâna viitoare va intra cel de pregătire. Așa că cei interesați pot să le urmărească și să vadă când va intra luni sau marți. Să ajungă și la clienți în timp util. Am uitat și la întrebări. Luca, sunt lumea în priză. Ajungi cu băieții care vin participă la noi la o cafea. Am venit după antrenamente și stau cu telefonul, au la jos porumbei să fug repede acasă. Da. Acum se va lungi, pe 2 zile. Da. Mulțumim tare mult că ne-ați urmărit. Sperăm că ce vorbim aici ajută pe foarte mulți. Sfaturile astea nu sunt pentru cei foarte pricepuți, ci pentru cei care vor să învețe. Toți avem de învățat, să știi că... Unii nu, nu cred așa. Toți avem un mod sigur de învățat. Eu spun sincer, în momentul când văd o problemă, Pedro și Sara din Portugalia, Alfred Berger din Germania, Nelu Feștilă, Sorin Zanfir, sunt printre cei pe care imediat le dau cu WhatsApp, le dau o filmare. Bă, voi ce ziceți? Judecător. Ce îmi sugera să fac? Cu ce aș putea... Și se întâmplă să vină sfaturi identice? Sau din patru diferite, din patru părți? Se întâmplă să vină și identice. Ok, ca la medic, fiecare. Acum, sfaturile, cum să spun, fiecare, nefiind de acolo și nevăzând porumbei, e complicat să dea chiar un sfat la fix. Da. Dar, de exemplu, sfatul lui Pedro cu electrolitul a funcționat bine, zic eu. Sâmbătă vom vedea exact cum și ce. Porumbei au fost mult mai afectați decât am crezut eu personal, după etapa aia grea. Sâmbătă seara noi am stat fotbal, tu știi, când mergem cu colegii cu Lumbofil, sâmbătă seara noi avem fotbal. N-am stat acasă să fiu și mai atent la recuperare, că puteam fi și mai atent, dar nu, efectiv, nu mi-am dat seama de anumite aspecte și în următoarele zile o trebuie să încerc să recuperez ce n-am făcut în prima seară. Sâmbătă vedem pe clasament. Da. Acum, ținta mea e locul 1 la echipă. Ca să zic așa. Uite, mi-am setat și o țintă. Pentru că am tot urcat în locuri, în ierarhie. Și, da, vin cursele lungi. Joc o echipă mică de porumbei, 22 de porumbei, 3 am pierdut la etapa asta. E chiar mică, știi? Da. Aseară am lăsat femeile la zborul de antrenament în jurul crescătoriei și m-a întrebat nevastă mea, ce ăștia sunt toți porumbei, tăi probabil nu sunt cam puțin totuși. Dar e mai fain așa, mai provocator. Anul trecut a funcționat. Sper că funcționează cu numele. De când zbor femeile, funcționează un număr... De când zbor din 2017, zbor 17, da. 17, doar femeile, joc un număr mic de porumbei. Are plusurile că îngrijești ușor, dar are și minusurile că dacă n-ai prins aia 1-2 și nu ai sau nu e prins în formă, nu mai ai ce să vii de spate să acoperi clasamentul, știi? Când zbor 100 de porumbei, chiar dacă se rotesc și azi prin 10 în formă, mâine azi 10 în formă, ești tot timpul acolo în față, chiar dacă la final tragi linie și... Dar e mai provocator și ce să zic, sper că tot ceea ce vă spunem din suflet și încercăm să vă fim de folos tuturor celor care vă doriți rezultate mai bune. Și sunt convins că dacă le ascultați pe astea sau la oricărui mentor care vrea să vă ajute cu sinceritate, rezultatele voastre în columbofilie vor crește. Exact. Mulțumim tare mult că ne-ați urmărit. E joi astăzi, vin îmbarcările, etapele. Mult succes tuturor. Porumbei sănătos să aveți. Vă salut.